Pelerinajul sufletului, povestea mănăstirii Prislop, unde părintele Arsenie Boca încă te așteaptă undeva la marginea țării Hațegului, între dealuri domoale și păduri care știu să păstreze taine, se află un loc care nu are nevoie de reclame. Mănăstirea Prislop, pentru unii, este doar o destinație turistică. Pentru alții, este acolo unde își regăsesc sufletul. Dar pentru toți cei care trec pragul acestei așezări, Prislopul înseamnă mai mult decât o simplă mănăstire. Este locul unde tăcerea vorbește. Ctitorită în secolul al XVI-lea, Prislopul a devenit de-a lungul veacurilor un loc al vindecării sufletești. Dar adevărata sa forță s-a revelat odată cu venirea părintelui Arsenie Boca, Sfântul Ardealului, cel care a transformat acest loc într-un reper al spiritualității românești. Chiar și după trecerea sa în veșnicie, oamenii continuă să vină aici, căutând răspunsuri, iertare, binecuvântare. La Prislop, timpul nu curge ca oriunde. Totul pare suspendat, pașii se domolesc, vorbele se împuținează, iar gândurile prind contururi mai limpezi. Drumul spre mormântul părintelui Arsenie este o călătorie interioară. Oamenii urcă încet, în șoaptă, cu flori în mâini și dorințe în suflet. Mulți spun că odată ajunși acolo, primesc o liniște greu de explicat, ca și cum cineva nevăzut le-ar fi luat poverile. În jurul mănăstirii, natura pare să protejeze locul. Brazii se pleacă ușor, iar păsările ciripesc doar în surdină. Nimic nu e întâmplător la Prislop. Totul are un rost. Aici, fiecare lacrimă devine rugăciune, fiecare pas devine împăcare. Prislopul nu este doar o destinație, este un răspuns.